eu sunt Tony și bine v-am regăsit la un nou episod din Skywars. Da? Nu mai am ce să vă spun din prima, așa că să-i dăm drumul la joc. Da. Să țin să mă dau. Ok. Vedem așa. Hai să vedem și noi ceva dacă tot. Și hai să începem. Am mișcam greu. Am uitat. Deja am urmă parcă după mine, așa că nu mă mir. Și să luăm 6 mai rapid cu așa. Scuzați-mă dacă tucesc în continuu. Așa și unde să merg așa. Salut. Nu mai prins, fraierule. Fraierule. Ia uite-l și pe ăsta. Salut. Fițar cactusul. Spamează acul. Se geamără. Bord. Da. Dacă nu spamea arcul, nu mă bătea în niciun caz. Așa știu tot să spameze arcul. Nu, hai, ia mapa asta de căcat. Hai că merge, nu contează. Nu mergea. Să iau ce spune. E doar să stau să sparg ăla. Ok, nu mai stau să sparg ăla. Mă duc repede sus. Auzi? Așa. Șarmăsul. Bun. Așa. Mergem iar în mine. Nimeni. Așa. Mai ce idee m-au făcut acolo. Hai să zicem că sunt bune, nu mai contează. V-am băgat și muzicuța pe fundal pentru ca să nu mai auziți băzitul ăla sau nu știu dacă se mai aude. Haide mă, treci. Nu vrei? Lasă-mă pe mine atunci. Ia uite țiganii. Hai să trecem. E cam frică să trec pe ăștia că aută pe ăla. Uite-l. Și n-am cum... Hai că mă duc repede. Ai, na! Cine e? Ferai. Ah! Fine! No. M-a bătut. Ok. Mai mergem că n-am. Uite, asta e cea mai normală mapă. Asta îmi place. Atâta. Ca să zic să verific și eu iesul. What? Ok. Ok, aici nu o să vedeți voi chestiile acestea, așa că da. Așa. Bun. Suntem înapoi. Așa. Defectiv. Așa. Ok. Sigur. Nu joc mapa asta în niciun caz. Du-te cu mapa ta. Uite, mapa normală.
Să punem armura de pe noi. Așa. Blocul. Maj, sabie. Clar. M-aș duce să bată ăsta. Haide pe el! Haide! Haide! Salut! Am pupat. Nu, fugi ăla! Fugi ăla! Nu mai fugi tu! Așa. Dar n-am de ce să stau aici și m-aș duce să atac și da să-mi dau și câte vieți în mine, că știu eu prăduitorii ăștia. Adică se pune și... Nu! Aoleo! M-a bătut și nimic. Fără nicio supărare, dar m-a bătut. Să mergem? Nu mai mergem noi? Da. Doi, doi, și haide, dai, go! Așa. O să mă întorc mai repede așa. Tam. Păi un ce mai lipsește. Ok, hai că mergem să vedem. Uite-mă. Oh, cam. Haide mai repede. Asta pe 2, asta pe 3, asta pe 4, asta pe 5. Haide. Haide, am dat-o bine. O să-l omor pe ăsta. Haide, mă. Clar, dacă dă de la 6 blocuri distanță, o să se vadă că da. Da. Hai că noi jucăm și noi una. Haide, mă. Nu mai e nicio arenă. Uite, nu mai e nicio arenă. Așa. Și mapa în viață. Era și normal. Credem și haide chestul pe sus. Da, nu văd nimica, clar că e și soare afară și noapte aici. Cea mai bună metodă să băgați și voi noapte acum. Bă, dacă era și noapte era bine, da. E zi, haide. Nu contează. Avem sabie, perle, hai să vedem. Dacă nici pe asta nu iau paralel. Haide să vă văd prăduitorilor. Lăsați-mi. Stai ca perle, mă, am uitat. Hai vină, boss. Haide, mă, că am dat perla. Unde am dat-o? Prăduitorii! Aoleu. Ce vrei, mă, prăduitorule? Ce vrei, mă, prăduitorule? Bă, eram sigur. Sunt prăduitor. Gata. Mă las. Gata. Ok, cam atât și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să lăsați un like. Eu am fost Tony Invizibil. Uitați, așa, mergem pe jos. Da. Și da. Eu am fost Tony. Pa, pa!